asemenea. Bună ziua, stimați prieteni! Astăzi aș dori să discutăm un subiect, după mine, din mulțimea știrilor negative care se întâmplă în ultimii 3 ani de zile, crize peste crize, sunt anumite domenii cu tendințe pozitive clare și am zis că ar fi bine să vorbim despre ele. Mai repetăm astăzi încă o dată ceea ce am mai vorbit în acest an despre turism, care se recuperează destul de rapid și cel mai important, se recuperează din contul turismului intern. Deci asta este un lucru extrem de plăcut și în mod special din contul agropensiunilor, care în acest an au a doua suflare. Ar putea spune că agropensiunile s-au născut în Republica Moldova în 2004, iar pandemia din 2020, care a lovit dur în toată ramura turismului, a dat agropensiunilor din Republica Moldova a doua șansă și ele în 2022, am putea spune, s-au născut a doua oară, înregistrând o creștere, cred că dublu față de ceea ce a fost în ultimii 10 ani. Dar să-i luăm la rând. Astăzi, în analiza pe care o voi face eu, voi opera doar cu cifrele oficiale, făcând de 2-3 ori referință la un sondaj realizat de IDIS Viitorul, din simplu motiv că ramura turismului, ca și alte ramuri, de fapt, dar în mod special ramura turismului, o parte considerabilă a turismului este în afara economiei observate, simplu spus, 3 din 4 cetățeni ai Republicii Moldova, când decid să meargă undeva la odihnă, nu apelează la agenții de turism, dar merg pe cont propriu, în special când îmbină odihna cu vizita rudelor din Europa, sau până la război, cetățenii noștri care se odihneau cel mai mult, conform sondajului de Viitorul, în Ucraina, iar conform datelor oficiale, Ucraina pe departe nu este primul loc, toți cei care mergeau în Ucraina, de fapt, mergeau pe cont propriu și nu apelau la agenții de turism. Din acest motiv, toate datele care le voi folosi vor fi date oficiale, iar în unele cazuri voi face referință la sondajul realizat de Viitorul, menționând că sper foarte mult că într-un viitor apropiat, căutăm acum cine ar putea să ne ajute în acest fel, să realizăm încă un sondaj pentru a îmbunătăți calitatea datelor. Dar haideți să ne uităm la primul cifră. În valoarea anuală sau pentru ultimele 12 luni, noi în trimestrul 3 aveam 424.000 de turiști de servicii din companiile noastre de turism. Dacă observați, este un record absolut istoric. Precedentul record a fost în 2019, când am avut aproximativ 377.000 de turiști. În acest an, până la sfârșitul anului, cel mai probabil noi destul de leger vom trece cifra de 450.000 de turiști. Și dacă observați, moldovenii plecați peste hotare sau numărul turiștilor care au apelat la agenție plecați peste hotare, doar vom ajunge maxima din 2019, iar creșterea cea mai mare este realizată din contul turismului intern, care noi deja avem aproape 103.000 turiști, ceea ce este cu 50% mai mult decât recordul din anul 2020. Am să spun ce s-a întâmplat în anul 2020. Până în anul 2019, numărul de oameni care apelau la agenții pentru a se odihni în Republica Moldova era 40-46.000. În anul 2020, din cauza pandemiei, foarte multă lume nu a putut pleca peste hotare și s-a odihnit în Republica Moldova. În acest an, presupun că pe de o parte este deja tradiția și deprinderea de a se odihni în Moldova, pe de altă parte nu am efectuat o cercetare, dar ne permitem să presupunem că e legat de criza în care ne aflăm noi și multă lume, cel puțin a doua opțiune de odihnă, a ales Republica Moldova. Noi în sondajele pe care le realizăm noi, avem undeva 20% din toată populația care merge la odihnă, spun că merg la odihnă de 2, 3 sau chiar 4 ori pe an. Deci el are o odihnă de bază sau două odihne de bază peste hotare, iar una mai scurtă o face în Republica Moldova. În acest an, presupun că foarte multă lume, inclusiv din cauza războiului în Ucraina, neputând să odihnească în Ucraina, au decis să odihnească în Republica Moldova. Cert este că noi în acest an oficial avem deja 424.000 de turiști, dintre care peste 100.000 prima dată avem cifre mai mari de 100.000, cei care au fost turismul intern. Dacă ne uităm după țările unde pleacă cetățenii Republicii Moldova, și aici vreau să atrag atenția, că cifrele care le aveți dumneavoastră sunt populația care merge oficial la odihnă.
conform sondajelor realizate anterior de IDIS Viitorul, undeva 70-75% din cetățenii Republicii Moldova spun că merg pe cont propriu la odihnă și doar 25% sau unul din patru cetățeni spune că merge la odihnă apelând la agenții de turism. Din acest motiv, cifrele oficiale evident diferă enorm de cifrele reale, dar noi o apelăm atât la cifrele oficiale care ne ajută să înțelegem un tablou, cât operăm și apelăm și la cifrele neoficiale. Spre exemplu, dacă ne uităm la turiștii străini, noi avem 29.000 de persoane care prin agenție au venit în Republica Moldova. Totodată, hotelurile din Republica Moldova, numărul de străini care se odihnesc este cu mult mai mare sau de 5 ori mai mare. Simplu spus, noi în principiu știm aproximativ cât cetățeni din Republica Moldova se odihnesc în Moldova, noi știm cât străini se odihnesc în Moldova și numărul RON în realitate este de circa 5 ori mai mare și noi știm numărul de moldoveni care se odihnesc peste hotare. Din spusele lor, doar unul din patru apelează la agenții, deci respectiv putem spune că numărul lor este aproximativ de 4 ori mai mare a celor care în realitate merg la odihnă peste hotare. Oficial, din datele ultimii 5 ani de zile, majoritatea cetățenilor noștri pleacă la odihnă în Turcia, 31,6%. Pe locul 2 este Bulgaria cu 22%, pe locul 3 Egipt cu 11% și pe locul 4 România cu 10%. Dacă observați, primele 4 țări ia peste 80% din cota turiștilor. Practic toți moldovenii se odihnesc în aceste 4 țări. Aceasta vorbesc de cei care merg oficial. Dacă luăm de cei care nu merg oficial, reamintesc că în cercetarea noastră, pe primul loc se află detașat Ucraina. Marea majoritate, peste 50% din cetățenii noștri spun că merg în Ucraina. Cifra este cu mult mai mare decât 100% când adun, din simplu motiv că foarte multă lume, în special în Ucraina, merge de 2 sau chiar de 3 ori pe an. Dacă ne uităm la cei care vin în Moldova, atunci, pe primul loc, oficial din cei din România, avem 27%, pe locul 2, Federația Rusă, apoi urmează Ucraina, Polonia, Austria, Germania. Aici am inclus 20 de țări din simplu motiv că dacă moldovenii se duc destul de concentrat, practic, în 4 țări, în Republica Moldova, și aceasta nu este atât de bine, noi nu suntem o țară de destinație pentru anumite grupuri de turiști, deci noi nu suntem în prioritatea cuiva, vin foarte multe grupuri răzlețe, foarte multă lume vine individual, dar încă o dată repet, aici sunt turiștii care vin oficial, care în realitate sunt de 5 ori mai puțin decât cei care vin în Republica Moldova. Cine sunt cei care vin în Republica Moldova? Încercăm să găsim o metodă ca să putem să evaluăm, ca să ne dăm seama din ce țări vin. Dar cât de cât ne putem crea un tablou privind cei care vin în Republica Moldova. Cât câștigă companiile de turism, de ce avem nevoie de aceste date? Avem nevoie pentru a putea face estimarea pieței, la urmă voi da și estimarea pieței. Dacă ne uităm atent, în 2017 companiile de turism câștigate pentru cetățean care pleca peste hotare, 7.500 incasate la el, că de fapt nu câștigă, asta primesc agențiile de turism străin, 7.500 de lei. După 2020, incasările pe un cetățean de Moldovii care pleacă peste hotare au crescut considerabil și au ajuns la 10.000 de lei. Practic, fiecare cetățean care apelează la o agenție de turism, indiferent copil sau matur, plătește în mediu 10.000 de lei pentru o odihnă peste hotare. Cât privește străinii care veneau în Moldova, plăteau cândva 4.000 de lei, acum undeva 1.000 de lei, practic de la ei nu se câștigă nimic, ci drept aici trebuie să aducem nuanța necesară. Majoritatea străinilor care vin în Moldova nu vin prin agenții de turism, de aceea cifrele nu sunt atât de proaste cum ar părea să creadă, la urmă voi arăta. Pentru moldovenii care se odihnesc în Moldova, tot a scăzut de la 3.000 de lei, 3.500 de lei, în prezent e circa 1.500 de lei. De fapt, agenția de turism câștigă în mediu 1.500 de lei pentru fiecare turist care se odihnește în Republica Moldova. Dar, după cum am spus, aceasta vorbim despre turiștii care sunt operați, care sunt, de fapt, fluxul cărora este gestionat de către agențiile de turism. Mai interesant este dacă ne uităm la hotelul și toate capacitățile de cazare din Republica Moldova, aici cifrele sunt cu mult mai exacte, de aceea eu cred că atunci când vorbim despre ramura turism, trebuie să vedem câți oameni se cazează în Republica Moldova, deoarece în felul acesta primim date cu mult mai calitative. Deci noi avem în acest an deja cazați în Republica Moldova 311.000 persoane, în trimestrul 3 am avut o creștere
destul de puternic, cea mai mare de până la pandemie, practic noi în trimestrul 4 reușim să ne recuperăm și vom finaliza anul cel mai probabil la maxima din anul 2018 din 2019 de până la pandemie. Simplu spus, anul 2022 este anul de recuperare totală a tot ce înseamnă ramura turismului sau ramura de cazare din Republica Moldova, în special nu din contul turiștilor străini, dar din contul turiștilor din Republica Moldova. Dacă ne uităm la turiștii străini, observăm că ei în prezent în Republica Moldova, număr turiștilor străini care au venit în valoare anuală este 146.000. În trimestrul 3 noi am ajuns la maxima de momentul când s-a început pandemia. Ce înseamnă 146.000? Aduceți-vă aminte că numărul de turiști care au venit organizat în Republica Moldova este 29.000, aproximativ 30.000, iar numărul străinilor care se odihnesc la noi în hoteluri, inclusiv dacă au venit chiar pe serviciu, sunt 146.000. Simplu spus, numărul de străini care au venit în Republica Moldova este de circa 5 ori mai mare decât numărul real de turiști. Am putea spune că potențialul nostru de a primi oaspeți străini, în realitate, este de vreo 5 ori mai mare decât ceea ce gestionează agențiile de turism. După cum am spus, cel mai eroul turismului sau recuperării ramurii în Republica Moldova sunt agropensiunile. Deci agropensiunile în Republica Moldova au o istorie interesantă. Ele au început în 2004, atunci noi am avut 400 sau mai puțin 370 de persoane care s-au odihnit în primul an. După aceasta au crescut destul de stabil până în 2010, apoi a fost o stagnare, am avut o explozie, au apărut mai multe agropensiuni în 2016, după aceasta am avut o stagnare până în 2018, 2019, 2020 a fost destul de prost, aduceți-vă aminte ce s-a întâmplat atunci a pandemia. După aceasta, dacă observați, o crește record după record. Deci în trimestrul 3 am avut record absolut, 2020 vorbesc, trimestrul 4 record absolut, iar în acest an, în trimestrul 3 avem 12.000 de persoane care s-au odihnit, ceea ce este în creștere cu peste 40% față de recordul absolut care a mai existat cândva în Republica Moldova. În rezultat, noi în acest an cel mai probabil vom termina undeva cu 37-38.000, ceea ce este dublu față de norma obișnuită în Republica Moldova. Agropensiunile în Republica Moldova, de fapt, au avut câteva evoluții. În prima perioadă, cei mai mulți care se odihneau la agropensiuni erau străini și care veneau aici pe 4-5 zile, până la 7 zile. Mie chiar și mă gândesc ce făceau aici 7 zile, dar nu pot să dau seama. După aceasta, numărul de persoane care au stat la noi în agropensiuni a crescut constant, însă termenul de aflare a lor a scăzut și în prezent în agropensiuni stau aproximativ 1-5 zile. De fapt, unii stau o zi, unii stau o noapte, unii stau două nopți. Și asta s-a întâmplat, că noi avem foarte mulți turiști în prezent, însă după numărul de noptări, el nu a crescut atât de mult din simplu motiv că ei se înoptează o noapte sau două. Plus, să nu uităm că la noi a crescut și numărul de agropensiuni și atunci se primește că pe de o parte avem o creștere enormă a numărului de turiști, dar ținând cont că ei noptează doar o noapte sau două comparativ cu 3-4 nopți cât am avut în trecut și ținând cont că a crescut numărul de agropensiuni, în realitate capacitatea lor sau ocuparea lor are un grad destul de scăzut. Dacă noi uităm atent, din acești 34.000 de turiști care au fost în agropensiuni, 27.000 sunt moldoveni. Uitați-vă, în trimestrul 3 am avut aproape 10.000 de moldoveni care s-au odihnit în agropensiuni, ceea ce este de două ori mai mult decât maximele care au fost până în prezent. Practic, noi în acest an avem o creștere fără precedent, am avut o creștere puternică în 2020 care a fost determinată de pandemie și oamenii nu puteau pleca peste hotare, s-au odihnit în Republica Moldova. Acum presupun că și războiul a influențat acest lucru. Cert este că noi avem 27.000 de cetățeni din Republica Moldova care deja s-au odihnit în agropensiuni. Dacă ne uităm la străini, tot în acest an avem, deja am atins recordul, noi în 2018-2019 am avut 6.000 de străini care se odihneau în Moldova, în acest an deja am trecut de 7.000, cred că vom ajunge undeva la 8.000-8.500 până la sfârșitul anului, ceea ce va însemna o creștere cu vreo 40% comparativ cu maxima care a fost de până la pandemie. Deci după cum am spus, ramura noastră turistică în acest an
va stabili recordul absolut, dintre care creșterea este în cea mai mare parte determinată de creșterea turismului intern, iar turismul intern este legat de agropensiuni. Practic, dacă aș da un sfat acum la autorități, aș spune în felul următor. Dacă vreți să dezvoltăm turismul în Republica Moldova, concentrați-vă pe agropensiuni. Aveți grijă să dezvoltăm aceste agropensiuni, să transformăm în atracție turistică. Uitați-vă, în anul 2004, în Republica Moldova, erau 88 de agropensiuni. În acest an, deja avem 1280. Deci este o creștere de 15 ori, în 15, sau avem deja ceva mai mult de 15, în 17 ani, de 15 ori. Deci avem o creștere semnificativă. Acum, de fapt, avem un număr destul de suficient de agropensiuni. Ele deja, dacă în 2004 ele reprezentau 0,34 de procente din toată capacitatea noastră de cazare, în acest an ajungem deja circa la 6%. Cred că în 2-3 ani de zile ajungem la 10%, ceea ce înseamnă că din tot potențialul nostru turistic 10% va fi concentrat în agropensiuni. Însă, problema care rămâne, și aici trebuie să ajute autoritățile, cum să atragem turiștii. Deci noi am avut 88 de agropensiuni, noi am avut perioade când oamenii se odihneau în agropensiuni 5-6 zile, acum se odihnesc o zi sau două, avem peste 1280 de agropensiuni, întrebarea este cum să asigurăm o capacitate de cazare. În anul 2020 ele au fost încărcate la nivel de 5%. În acest an, acum, gradul de încărcare medie anuală e de 15,4%. Ce este foarte și foarte puțin. În mod normal, ca o agropensiune să poată supraviețui, este bine ca gradul lor de încărcare să fie minimul 40%. Deci ce înseamnă 15,4%? Asta înseamnă că din 6 zile, doar într-o zi pensiunile sunt pline. Sau altfel spus, din 6 camere din agropensiune, doar o cameră este cu oaspeți. Deci, practic, doar 15,4% din capacitatea agropensiunilor în prezent sunt ocupate, ceea ce este de 3 ori mai puțin decât medie necesară. Dacă să ne uităm pe trimestre, observăm că trimestrul acesta este cel mai bun de ultimii câțiva ani de zile. Noi am ajuns în trimestrul 3 la 22%, în trimestrul precedent a fost mai puțin, dar este un factor pozitiv. Și următorul grafic vreau să-l arăt. Am luat toate agropensiunile din ultimii 17 ani, de când ele la noi cât de cât există, și am luat în acest an. Dacă observați, în acest an este o diferență enormă. Înainte, toate agropensiunile noastre, gradul lor de încălcare, media anuală pentru ultimii 18 ani, 17-18 ani, este de 17%. În acest an, media anuală, media anuală în trecut a fost 13%, în acest an este 17,3%. În trimestrul 3, noi în acest an avem mai puțin decât am avut media pentru ultimii 17 ani. Dar în acest an este un lucru îmbucurător. Pentru prima dată noi avem un fenomen care este extrem de pozitiv, și anume, în primul trimestru, în al doilea trimestru, gradul de ocupare a fost relativ înalt. Dacă vă uitați în anii precedenți, noi în trimestrul 3 avem un grad de ocupare destul de ridicat, am avut și 40%, 50%. În schimb, în trimestrul 1 și 2 aveam 5%, 3%. Altfel spus, în perioada rece anului, când sunt cele mai mari costuri ca agropensiunile, practic nimeni nu mergea la odihnă. În acest an, media de ocupare a fost de 2,5 ori mai mari decât în mod obișnuit. Dacă în ceilalți ani media a fost de 6%, în acest an, în primul trimestru, a fost de 15%. Ce înseamnă lucrul acesta? Agropensiunile noastre, în sfârșit, au devenit atractive și pe perioada rece anului. Agropensiunile noastre au devenit atracții turistice și în lunile de iarnă. Dacă noi nu vom reuși să le facem atractive în perioada rece anului, nici că acum nu putem ridica gradul de ocupație. Deci, în prezent, scopul guvernului, scopul tuturor celor care lucrează în domeniul dat, scopul ministerului responsabil cu turismul este ca agropensiunile noastre cel puțin să dublăm numărul de turiști la capacitățile existente, iar lucrul acesta poate fi făcut
pe de o parte să atragem turiștii pe tot parcursul anului, pe de altă parte să ne gândim prin ce programe și cum putem să aducem turiștii în perioada rece a anului. Noi am reușit deja în performanță destul de ridicată. În prezent, numărul de turiști iarna este de 2-3-5 ori mai mare decât media din toți anii precedenți, dar aici mai avem de lucrat. Și în sfârșit, câți bani generează industria turismului? Datele oficiale ne arată că în Republica Moldova companiile de turism incasează de la turiști circa 3 miliarde de lei anual. 3 miliarde și jumătate, în acest an poate ne apropiem de 4 miliarde. Dar noi toți ne dăm seama că acești bani pe departe nu reprezintă suma totală de bani a turiștilor care se odihnesc. Eu am pornit de la câteva ipoteze. Prima este, număr de turiști care se odihnesc în Republica Moldova este mai mare decât cifrele oficiale și noi avem date câți cetățeni din Republica Moldova se odihnesc în țară și observați că este mai mare decât numărul persoanelor gestionate de către agențiile de turism, nu cu mult mai mult. Numărul străinilor care vin în Moldova este de 5 ori mai mare decât numărul celor care vin pe intermediul agențiilor de turism, iar numărul de moldoveni care merg peste hotar este de 4 ori mai mare. Evident, cei care merg pe cont propriu cheltuie mai puțin bani decât cei care merg prin intermediul agențiilor, dar făcând un exercițiu simplu, ajungem la concluzia că în acest an cetățenii noștri sau vor cheltui, sau nu doar cetățenii noștri, dar ramura turismului generează niște incasări de 750 de milioane de dolari. Partea proastă că 650 de milioane de dolari sunt banii pe care cetățenii noștri îi vor cheltui peste hotare. Deci cel mai mulți bani cetățenii noștri vor cheltui peste hotare. Străinii vor cheltui în Moldova, estimăm undeva 80 de milioane de dolari. Dacă observați clar, la fiecare dolar cheltuit de un cetățean de Moldova, la fiecare dolar cheltuit de un străin în Moldova, noi cheltuim 8 dolari peste hotar. De fapt, ramura turismului este, cred că, una din puținele ramuri din Republica Moldova care noi am putea să concurăm, dar, din păcate, în prezent raportul este de 1 la 8. Deci, la fiecare dolar al străinului cheltuit în Moldova, sunt 8 dolari al moldovanului cheltuit peste hotare. Și noi cheltuim în țară, vom cheltui în țară undeva pentru odihnă 18 milioane de dolari. Dacă observați atent, cetățenii noștri vor cheltui în acest an pentru odihnă 670 de milioane de dolari, dintre care un procent infim, aproape nevăzut, nesimțit, 18 milioane în țară, 650 de milioane peste hotare. Străinii vor cheltui la noi 80 de milioane. De fapt, ramura turismului în prezent este ramura care cel mai activ scoate banii din țară. Deci noi trebuie să învățăm străinii să vină în Moldova și trebuie să învățăm moldovenii să odihnească acasă. Nu că nu ar trebui să odihnească peste hotare, ar trebui să odihnească, este foarte bine, dar noi cu certitudine am putea dezvolta ramura turismului într-o manieră altfel decât suntem în prezent, când practic tot turismul în Republica Moldova înseamnă doar plecarea cetățenilor noștri peste hotare și vinirea foarte slabă a străinilor în Moldova și odihnă și mai slabă moldovenilor în interiorul țării. Asta am vrut să spun astăzi, turismul rămâne o ramură prioritară pentru noi și o politică corectă a autorităților ne-ar putea duce la aceea că noi, într-adevăr, să dezvoltăm această ramură așa cum ar merita ea să fie, unde gradul de încărcare a agropensiunilor să fie de cel puțin 30-40%, într-așa fel companiile ar putea să-și reducă costurile și ar putea să reducă din preț. Foarte mulți sunt extrem de nemulțumiți din ce cauză sunt așa de scumpe agropensiunile în Republica Moldova. Răspunsul este unul foarte simplu. Din simplu motiv. Când 85% din timp, ele, din păcate, nu sunt folosite. Sper că noi toți împreună vom putea depăși acest decalaj și în felul acesta Moldova să devină o atracție de odihnă nu doar pentru străini, dar și pentru cetățenii Republicii Moldova. Cu aceasta vreau să finalizez pentru astăzi, până data viitoare.